Salutare lume! Bine v-am găsit la un nou episod de parcurs. Astăzi facem parcurs 3, nivelul 1, normal. Eu le iau de la nivelul 1, episodul 3. Așa. Bun, da. Eu sunt așa mai. Scuzați-mă că n-am mai postat de mult, în primul rând. De ce n-am mai postat? Am avut eu niște probleme cu OBS-ul și n-am mai putut. Și da. Așa. Acum mi-am rezolvat problema. Așa. Așa. Bun. Așa, bun, am reușit să fac un thumbnail. Da, pentru parcurs. Și, da. Da, haideți să începem să-l facem. Vă fac să-i. Hai, fac. Așa, bun. Gata? Stați, revin imediat. Așa. Bun, am făcut eu ceva. Și am pus pauză. Așa. Fac! Deci, știu că calitatea video este foarte slabă, dar încă nu pot să-mi rezolv asta, dar o voi rezolva. Vă promit. Bun. Hai! Oh, yes! Yes! Acolo nu este imposibil. Era o dată pentru mine, dar nu. Oh, yes. Oh, yes. Yes. Poate trecem la nivelul 2. Și ceva extraordinar, de fapt nu ar fi, dar în fine. Așa. Bun. Stați să mă uit cât am filmat. 2 minute, serios. Mai filmăm acum. Pentru că vreau să fac un episod mai lung. 10-15 minute, da, 15 minute și acest parcurs vreau să îl termin. Așa. Stați. Oh, fuck! Așa, vreau să mă apuc de o serie de Samp, da? Și de Survival Games mă voi apuca. Episodul viitor va fi chiar de Survival Games. Așa, să începem. Survival chiar n-am mai postat. Habar nu am de ce, dar voi posta, deci chiar postez mâine. Pentru că astăzi nu mai pot să postez, dar mâine voi posta sigur. Așa, oh yeah. Level 2. Haideți că este bine. Bun, aici este mai greuț, dar haideți
mouse. Oh, fuck. În fine, stați un pic. Nu vreau să mă apuc de o serie de Sump. Chiar trebuie să mă apuc, pentru că eu sunt chiar bun în Sump și merită să încercăm să fac. Stați un pic. Că trebuie să fac. Asta e. Așa, gata. Acolo. Fuck. Stați. Așa. Bun. Nu fac. Haideți să-l terminăm. Ce ziceți? Fac. Haideți. Da. Bun. Da. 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 Wow. Oh yeah. Oh. Oh, oh. Oh my fucking god. Dacă cad aici, mă crizez, frate. Doar nu aveți ce. Crizez când crizez. De fapt, eu nici nu mă mai crizez. Ah, nu așa am făcut eu, că doar nu mă beșesc. Fac eu. Fac eu. Așa. Așa, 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 așa. Fuck. Haideți. Cât am filmat. 7 minute. Mai filmăm. Bun. Deci, am ajuns chiar acolo să cad. Fuck. Yes. Haideți să terminăm. Încercăm. Dar nu cred că vom reuși să îl termin. Nu pot. Fac. Stați. Bun. Stați. Deci, lăsați-mă în pace, bă. Fac. Deci. Haideți să încercăm să da. Haideți că mai filmăm un minut. Da, un minut mai filmăm. Nu este mult. Așa. Haideți, deci, fraților, încerc. Haideți acum încercăm. Cu puterea minții. Nu mai vorbesc acum pentru că concentrăm. Bun,
Deci stați, deci de seria asta cred că mă voi ține foarte mult, încă deja am postat 3 episoade. Mie chiar îmi place seria asta. Bun, deci, cam atât lume. Eu vreau să vă amintesc să nu ezitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Magic Gamer. Vă salut!